Stimați prieteni, ne aflăm la Biblioteca Centrală a Bibliotecii Municipale Bogdan Petricei cu HD și l-am invitat pe cunoscutul scriitor, publicist, autor de la mai multe volume de carte, domnul Grigore Grigorescu, pentru a ne vorbi despre semnificația zilei de 9 mai, importanța ei, inclusiv și pe plan european, cât și pe plan local, național, pentru Basarabia. Poftiți, domnule Grigore Grigorescu. Da, mai întâi mulțumesc pentru invitație și aș vrea să menționez de la început că este, cred că, una din cele mai grele, cumplite întrebări la care trebuie să răspundem, care ne afectează și la care trebuie să răspundem, dar este foarte greu de răspuns. Dar un răspuns trebuie să oferim. Deci, dar mai întâi o încep de la acel 9 mai legendar, istoric, 1877, când mare personalitate, Mihaico Gălnicianu, fiind ministru de externe, în 1877 a declarat în Parlamentul României, Camera Deputaților, independența României. Deci acesta a fost un eveniment istoric care va rămâne pe veci în istoria de aur a poporului român. Și acest 9 mai a fost în fel și chip, pe parcursul anilor a fost modificat, mutilat, combătut, adică cei ostili nou au încercat să-l diminueze, dar nu au reușit și nu vor reuși atât timp cât există neamul românesc. Revenind la acest 9 mai al secolului 20, din 1945, deci este o dată foarte tristă, tragică, dramatică, chiar este greu de a o califica. Cum să o calificăm? Deoarece cotropitorul, agresorul, care ne-a cotropit, ne impune o inversare a lucrurilor. Adică el, din cotropitor se face eliberator. Și ne mai impune și să-l sărbătorim. La 9 mai ne-au impus, ne-au forțat, absolut ne-au forțat, prin toate căile ideologice, teroarea, ca să sărbăm, să recunoaștem și să spunem, să afirmăm public că este ziua victoriei. Victoria cui? Asupra cui? Deci, după cum spunea și Eminescu, istoria trebuie privită ultimilor 300 de ani, chiar ca ofensiva Estului Rusiei asupra noastră și a întregii Europe, în special, țineau drumul ei spre Constantinopol. Deci, privind astfel, deci nu numai noi am fost jertva acestor cotropiri masive care continuă și până în ziua de astăzi. Cel 9 mai care s-a arborat drapelul la Reichstag, desigur și aceasta a fost nu corespunde realității și a fost o competiție între Statele Unite și aliații ei și Stalin, cine mai repede și cât mai mult teritoriu va ocupa. Spre regret, Stalin sau URSS au reușit mai mult și ei și-au asumat victoria asupra zeci de popoare, asupra Europei de Est. Deci, revenind în capitala noastră, acest eveniment se reflectă geografic foarte bine și astăzi, spre regretul nostru. Deci, dați să începem de la Arcul de Triunf, care este arcul victoriei armatelor rusești. Bine, în alt spațiu. Dar stă aici în inima arcul victoriei asupra noastră. A lor asupra noastră. Pe urmă, tot în
centrul Chișinăului este înălțat și se celebrează, se sărbătorește tot cotropitorii la monumentul Eternitate, unde stau acele arme, focul veșnic. Nu este vorba de cimitir, ostași care au pus ostașii, indiferent cine sunt, ei trebuie mormintele lor, trebuie păstrate, îngrijite, fiindcă ei au fost sub arme, sub ordine. Creștinește. Da, creștinește. Asta este un gest creștinesc. Dar să servezi victoria cuiva împotriva altcuiva este un act necreștinesc, total, să zicem așa, cum ar fi un păgâni, da, păgânești. Acum, tot pe harta noastră geografică, mai avem aici placa lui Belski, care stă în centrul orașului. Pe urmă, chiar în parcul central, stă stejarul lui Cantaria, care, precum că a arborat drapelul la Pereistar. Apoi mergem tot în centrul orașului, stă panorama luptei victorioase, precum Iași și Chișinău, precum că am fost eliberați. S-a dus, o enormă panoramă, cât o jumătate de stadionul, și nouă ni se impune un fals, chiar nu strigător la cel, dar mai fals. Și toate făcute din banii noștri. Asta e, am plătit banii, ultimii bani, poate am plătit, să arătăm că noi am fost cuceriți, că noi am fost asupriți, denigrat. Deci, o lucrare monumentală pe care o facem descrierea adevărului sau elucidarea adevărului a făcut-o și în cartea sa publicistul, scriitorul Gheorghe Mărzencu, care a elucidat exact, pe bază de arhive din Moscova, prin arhivele rusești, precum că la Șerpeni, la toate monumentele astea de eliberatoare de pe malul Nistrului, sunt toate false. Precum li s-au conferit erou Uniunii Sovietice, precum că au ucis atâtea ostași din partea locului, ceea ce este total un fals. Acolo nu a avut loc așa eveniment și el demonstrează într-o carte și cinste lui și, chiar cum zicea poetul și dramaturgul Gheorghe Calamanciuc, Gheorghe Mărzencu face un lucru de erou național pentru a scoate la evidență adevărul care a fost, s-a produs în anii respectivi. Cât privește această problemă, poate ea fi rezolvată sau rezolvabilă, adică la noi s-a inversat patriotismul și eroismul. Patriotismul este cel care a venit, ni s-a impus pe teritoriul străin și el este patriot că ne-a eliberat de tot, de proprietate, de valorile națiunii naționale. Ne-a impus valorile sale. Și eroism. Eroismul este cei care își apără valorile sale naționale, nu cele internaționale sau de altă natură. Mi-a plăcut, am avut o satisfacție și o enormă când în 1 septembrie 2019 Consiliul Europei pentru prima dată a făcut o declarație publică, politică, prin care avertiza Rusia, conducerea Rusiei, președintele Rusiei. Aceasta s-a produs când Putin a spus, a făcut o declarație de coșmar, o declarație pur și simplu diabolică. Deci ce ne mai trebuie nouă lumea aceasta dacă fără Rusia? Adică el nu-și închipuie că fără ei poate să existe lumea, putem mai exista noi, chiar noi. Ei nu-și închipuie așa. Și atunci Consiliul Europei a răspuns la 1 septembrie 2019. Atenționăm și rugăm conducerea politică a Rusiei, intelectualitatea, partidele politice, statul Rusiei, ca să spună adevărul în sfârșit poporului său, care este adevărul despre ei. Să anuleze dictatura aceasta ideologică, ei au eliberat, ei s-au dominat, ei ne-au ajutat, ei au, din potrivă. Și să înceapă. Desigur, aceasta nu se va produce atât această curățire a memoriei lor, a conștiințelor,
trebuie ani mulți și, cum zicea Galina Novodvorskaya, o mare patriotă din Rusia, poporul rusesc trebuie să fie pus în băncile școlii măcar 100 de ani, ca să fie iluminat asupra sa, să știe adevărul despre sine, pentru a-i scoate din suflet, din conștiință, din viziuni, aceste gândirea aceasta imperială, eliberatoare. Deci a împăca aceste două lumi, Occidentul și Orientul, cred că este una probleme capitale care, părere de rău, ea, ultimele chiar 2000 de ani, continuă să fie, 2000 și ceva chiar, continuă să fie în opoziție și cum le vom depăși, greu de spus, dar trebuie să găsim depășirea lor. Despre chiar ieri alaltăieri am avut o surpriză foarte frumoasă sub acest aspect. În Parlamentul României, senatorul Sorin Lavric, un ziarist creștin, un ziarist de forță, a făcut o declarație prin care a fost omagiat unul din primii sau unul din rezistenței armate asupra cotropitorilor, din 45 până în 55. Și el a spus o frază, că în sfârșit noi demonstrăm, și iată faptele, că poporul român n-a acceptat jugul acesta comunist eliberator. Nu l-a acceptat. El s-a împotrivit cu armele. Dar aceste fapte, foarte multe, la noi a fost Filimon Bodiu, Armata Neagră, care au luptat, s-au împotrivit militar. În munți au fost ascunși în păduri și au luptat ani de zile ca să se apere de acest cotropitor, ca să nu mai ajungem să sărbăm 9 mai, ziua victoriei cuiva asupra noastră. Da, dar de fapt a fost înlocuită o ocupație cu alta, fiindcă după 9 mai, în fiecare țară din Europa Occidentală, Rusia Sovietică sau Uniunea Sovietică a lăsat armată pentru cel puțin 50 de ani. Deci a fost schimbată o rânduire cu alta și o ocupație cu alta și gata. Părere de rău, trebuie să recunoaștem că să recunoaștem că în 1944 Uniunea Sovietică, în persoana prezidiului Sovietul Suprem, a semnat un contract cu Statele Unite, secret, prin care împărțeau lumea. Adică ei s-a dezlegat mâinile lui Stalin ca să ocupe chiar toată Europa și în fond iată rădăcinile. Statele Unite nu recunosc, așa parțial, mai încerc să recunosc aceasta. Totuși, Europa, cum zice Mircea Dogaru, istoricul, a fost pusă, aproape că a dispărut politic, politic sau istoric a dispărut, pentru că lumea a fost împărțită bipolar între SUA și Statele Unite. Ei, unul emisfer, altul emisfer. Adică Uniunea Sovietică avea mână liberă în Europa și el a putut să înlocui cu tancurile și a impus toate sărbătorile lui, toate obiceiurile, toate orduirea socială, într-adevăr, care... Da, a modificat toată conducerea, a fost puși toți oamenii de încredere a Moscovei în toate funcțiile cheie. Partide lichidate, liderii politici, personalitățile mari, toți au fost absolut lichidați în închisori sau exterminați și și-au impus liderii, ideologia, armata, cultura, absolut tot și am fost nevoiți să suportăm această teroare care mai durează și astăzi și sperăm că cu ajutorul acelor Statelor Unite, Angliei, Uniunea Europeană, cred că totuși va echilibra, vom triumfa asupra acestor, că este un dezastru total. Regretatul profesor Gheorghe Buzatu, sigur că în ultimii ani l-am ascultat și m-a dumerit că eu eram contrariat, zicea că Statele Unite poartă o vină. Deci, de ce s-a extins comunismul în Europa, în primul rând în România, o țară care nu are nimic cu acest bolșevism, care este o națiune creștină, națiune suverană și pacifistă. Și Gheorghe Buzatu demonstra foarte și în lecțiile publice că, într-adevăr,
a fost acceptul tacit sau chiar bine gândit a Statelor Unite, Angliei și Angliei ca bolșevismul să se extindă. Și dați să recunoaștem aceasta. Și până nu recunoaștem aceasta, cred că vom fi departe de adevăr și ne se va impune nou să sărbăm în continuare 9 mai ca o zi A Europei. a Europei. Sigur că speranța și în cazul de față că 9 mai va reveni cel 9 mai din 1877 de independență, marea noastră sărbătoare, care o va acoperi și substitui și vom uita de acest 9 mai sovietic, rusesc, bolșevic. Domn profesor, spuneți-mi, vă rog, care e atitudinea noastră, fiindcă degrabă o să fie din nou 9 mai, peste 2-3 zile și mult tineret va îmbla iarăși cu panglica asta lui Sfântul Gheorghe, îmbrăcați în uniforme militare și de la mic până la mare. Deci este o boală, nici nu știu cum să o numesc, fiindcă e greu de înțeles, doar însăși războiul este moarte, indiferent de care parte a baricadei este. Deci se face un cult a morții, a războiului. Da, ați formulat exact. Deci cultul războiniciei, luptei, este un cult a barbariei, popoarelor primitive, barbare, asiatice. Și ei ne-l impun, este anticreștin, păgân, este un păgânin pe adevăr. A purta haine militare, a defila sub un anumit tricolor care cheamă la războinicie, adică e un fel de patriotism fals, un patriotism pervers, total pervers, fiindcă patriotismul este să te impui cuiva, să-i impui cuiva, să-i ceri cuiva, hai să-l eliberăm, hai să-l ajutăm. Doamne, acesta este într-adevăr o perversiune care cred că mai psihiatrii pot, nici cred, nu știu dacă și psihiatrii pot explica, sau cred că o pot explica, dar nu o pot trata. Pentru că aceasta este menținută artificial, tot prin arme, tot prin barbarie, tot din acel spațiu asiatic care ne vine de sute de ani. Și eu cred că dacă conducătorii noștri, liderii politici nu iau măsuri să combată acest flagel tragic, cred că ei sunt tot de aceeași mentalitate. Cred că ei tacit susțin războinicii și altele acțiuni. Și ar fi bine ca să terminăm cu această păgânie, măcar în perioada creștină. Domn profesor, ce mesaj ați avea pentru tânăra generație legat de acest eveniment? Tânăra generație de aceea este și tânără ca să comită toate greșelile, dar nu în măsura aceasta. Adică vârsta inerentă poate să greșească. Eu mă uit la vârsta mea când m-am trezit, m-am domerit și eu din intoxicarea aceasta, din iluzia aceasta perversă. Am fost intoxicat, când m-am domerit, pur și simplu am tresărit, am rămas complet dezamăgit. Cum? De ce a trebuit să mi se impună mie, la vârsta 20, chiar la 30 de ani, o ideologie străină, o ideologie agresivă, o ideologie falsă? Atunci eu am simțit în mine ura aceasta, deci față de cei care mi-au impus mie, care mi-au intoxicat, pervertit gândirea, sufletul. Și dacă vreți să mă credeți, recunosc și acum, eu nu m-am putut dezrusifica gândirea mea, la vârsta mea, cu toate stăruințele mele care eu am depus ani de zile, vreau. Pentru că generația noastră a fost luată de la zero și cu octombrii și cu pionierii și cu toate chestiile astea au influențat la maximum o viitoare personalitate. Sigur că aceasta sunt piloane de bază pe care se menține o generație, o nație și dacă le greșim, rădăcinile false, putrede, aceasta este cumplit și tânără generație trebuie să aibă grijă, ca ochii din cap să aibă grijă ca să nu fie influențați de străinia aceasta, de falsele valori care ni se impun.
Desigur și este și... Deci aveți în vedere ca să învețe a deosebi adevărul istoric de minciună, de falsitate, de... Da, deci mai ales în epoca actuală, deci orice informație spusă de cineva trebuie să o pui sub semnul întrebării imediat. Cine s-a furnizat-o? Care e scopul lui? Este oare adevărată? Și să mai confrunți cu alți autori, imediat cu alți autori, sau, dar dacă vezi că vine de la autor din spațiu estic, rusofon, atunci este foarte metoda care a mărturisit cândva aici, chiar în sala aceasta, la un simpozion, domnul Tudor Țopar, publicistul. El zicea în Parlament așa, și dacă interfrontiștii vorbesc, promovează o idee și o susțin, înseamnă că eu trebuie să fac invers. Deci, cu siguranță nu voi greși. Uitați-vă cât de simplu s-ar părea. Adică, da, așa este. Dacă oponentul ți impune ceva, imediat trebuie să faci invers. Pentru că nu ne-au inversat toate valorile. Patriotismul l-au făcut păgâni, din păgânit, eroismul l-au făcut sălbătăcie, naționalitatea și valorile tale le-au făcut străinii, cosmopoliți, ne-au impus alte valori. De aceea trebuie să fim foarte și foarte atenți și sunt valori suficiente. Cine greșește în valorile sale naționale, acela este o personalitate, va regreta, o personalitate rătăcită și greșită. Domn profesor, vă mulțumesc din toată inima pentru interviul acordat, pentru timpul și pentru că ați acceptat invitația noastră la Biblioteca Centrală a Bibliotecii Municipale Bogdan Petricei Coașdău. Și eu vă mulțumesc. Vă felicit cu întârziere, cu Sfintele Sărbători de Înviere a Domnului nostru Iisus Hristos și vă spun, Hristos a înviat. Adevărat a înviat.